Te salut, copil drag! Eu sunt Radu și în minutele următoare, cu voia ta, te voi însoți într-o călătorie minunată în mintea ta. Nu trebuie să faci absolut nimic, doar ascultă vocea și vocea mea te va însoți. Așează-te confortabil pe spate și când dorești, închide acum ușor ochii. Simte-ți corpul și ascultă-ți respirația. Foarte bine. Și nu trebuie să faci niciun efort. Doar dă-ți voie. Lasă-ți corpul să fie relaxat și greu, ca și cum ai vrea să lași o urmă adâncă sub tine, ca atunci când faci un îngeraș pe zăpadă. Foarte bine. Și lasă-ți respirația să treacă lin și ușor prin tot pieptul tău, prin tot corpul tău, ca un vânt cald care te atinge ușor. Și inspiră și expiră. Inspiră și expiră. Inspiră și expiră. Și ia-ți tot timpul de care ai nevoie. Și, cu ochii închiși, imaginează-ți acum că ești un înger de zăpadă. Știi ce este un înger de zăpadă? Este forma pe care o lași atunci când te întinzi pe zăpadă, te uiți spre cer și miști brațele și picioarele în același timp, făcând mișcări largi, aproape ca și cum ai înnota pe spate prin zăpadă. Și după ce te ridici cu grijă și privești urma lăsată de corpul tău și de mișcările tale, vei vedea o formă care seamănă cu un înger. În imaginația ta, totul este posibil și azi este o zi de iarnă strălucitoare și frumoasă. Potecile sunt acoperite de zăpadă, iar râurile și lacurile sunt toate înghețate. Și în mijlocul unei câmpii mari de tot, acoperite de zăpadă, se află forma unui înger de zăpadă. Acest înger de zăpadă ești chiar tu. Întins în zăpadă, simți greutatea plăcută a corpului tău și privești către soarele de iarnă, clipind ușor. Și da, desigur, îngerii pot zbura. Și tu poți. Poți să te ridici cu forță spre cer, cu aripi larg deschise, să plutești deasupra peisajului magic al iernii și să te bucuri de peisajul minunat de sub tine. Și îngerii nu doar zboară, ei ajută, consolează și protejează. Este cineva pe care ai vrea să vizitezi în această călătorie a ta? În imaginația ta poți rămâne de nevăzut și nimeni să nu te observe. Deci, cui ai putea să-i oferi ajutorul? Pe cine ai putea să consolezi și să protejezi? Cine crezi că s-ar bucura astăzi de vizita unui înger? În timpul vizitei tale de înger, plutești deasupra altor oameni. Și ușor, ca un fulg de zăpadă, poți să lași să cadă asupra lor lumină, pace, liniște, fericire, sănătate și iubire. Da, exact așa. Fă-o și privește cum dorințele tale bune se așează ușor peste acea persoană.
Oare își dă seama că un înger tocmai acum plutește deasupra ei? Bravo! Și acum poți să te întorci pe câmpia mare și să te întinzi din nou în zăpadă. După acest zbor lung, o oboseală plăcută te învăluie. Începe iar să ningă și fulgi de zăpadă se așează încet, încet pe conturul îngerului de zăpadă și te acoperă ca o pătură caldă și moale. Toate sunetele se depărtează acum, aproape ca într-un vis. Hai, simte-ți corpul și ascultă-ți respirația. Mișcă încet degetele de la mâini și de la picioare. Mișcă-ți ușor gura și nasul și când dorești tu, deschide ușor ochii. Cum ești? Îți simți corpul altfel decât înainte? Chiar, ai făcut vreodată un înger de zăpadă?